Energie deconectată, copiii toți răciți, bolnavi, tușind, cu fiebră. E destul de serios. La aproape! Să vezi ce a făcut Mirisa. Și unde-i traseul, tati? Pe unde a fost Mirisa? Unde a zburat? Dar ceva la mine nu iese. Hai să vedem cât este de abrupt și nu cumva Mirisa să fie acolo. Vai, cât e de fain când afară ninge și tu stai acasă la călduț. Mirisa, cât este de fain că a apărut lumina după furtună. Dacă avem energie electrică, probabil că vor fi pornite și instalațiile pentru schi. Și mergem la purtea adevărată! Văd că acolo deja dezăpezesc instalația. Eu după o noapte plină de evenimente, energie deconectată, copiii toți răciți, bolnavi, tușind, cu fiebră, vomitat. Mamă, nici nu mă pot trezi. Mai spălătați. Zacusca care a rămas fără capac trebuie mâncată. Ții minte? A rămas foarte puțină. Dar capacul acesta zacuscă parcă am văzut undeva. La candelă? Mice, noi ieri când pregăteam candela, tu dormeai foarte strâns, căci aveai fiebră. Tam, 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 tam. Astăzi vrem să gătim cea mai gustoasă mâncare pe care o poți prepara, uite, pe așa timp, afară. Oare ce vom face noi? Tati, pentru început va trebui să faci curățenie pe aici. Dar noi... Mircea și-a luat papucii Mirisei. Și eu pe-a lui mami. Hai să ne distrăm. Am nevoie de lopată. Pentru tati, spor la treabă, dar noi spor la distracție. Afară este foarte cald, sunt 8 grade, dar încă mai avem zăpadă. Hai Mircea, vino mai rapid. Mamă, țanie cu volan. Încă n-am văzut niciodată. Eu credeam, copiii vor rămâne să mă ajute pe mine. N-a durat nici un minut. Dar ceva mami nu iese. Toți au fugit ca gândul. Și a rămas doar Ionuț. Și Mihail a plecat. A rămas tati doar noi doi. Noi gătim bucate pentru toată familia? Și eu mami speram că mâncare va găti Mirisa, iar noi vom sala la Săniuș. N-a fost să fie așa. I-am zis copiilor să coboare mai în jos, să nu-și ia vânt atât de mare din deal, ca să nu reușească cumva să depășească gardul cel de protecție. Ei, Matei, vine singur! Matei e foarte, foarte atent! Bravo, Matei! De această dată eu zic să nu mergem chiar atât din deal, pentru că plecăm în prăpastie. Doar așa, puțin. Jocul e joc, dar după joc toți vor mâncărică. Deci, mai hai mai repejor să începem să preparăm bucatele de la grătar. Apropo, foarte mulți ne-ați întrebat unde suntem noi, unde petrecem vacanța de Crăciun. Simplu, pe pârtia Râușor. Deci vă așteptăm pe toți la noi aici pe pârtie. A fost un om care mai să cadă în prăpastie. Mai avea cred că încă 1 mm și cădea. Sper să nu pățim la fel. Aceasta este purtea pentru Săniuș, care noi am făcut-o ieri. Da. Și toți oamenii acum pleacă de aici. Aici deja nu mai este zăpadă, doar pământ, dar mai vale este perfect. Îmi fac cărărușă pentru grătăriel. Atenție, atenție! Vine Mirisa cu Mihaela! Yeee! Yeah! Iubi! Hai că am găsit un ajutor! Ionuț s-a cerut la grătar! Hai să-l ducem la acolo să facem focul! Ionuț!
Hai, mami, că te ajut eu. Mami, aici trebuie vreo 200 de aldeiunuț. E destul de serios. Grătărelul nostru. Mircea nu vrea, deci eu voi pleca. Uite așa. Iubi! Aici a fost încătat. Face. Să facem un pic focul. Să ardem grăsimile. Eu mă duc singur. Cam greu se duce. Singur. Iuhu! Bravo, Matei! Și eu plec singură. Iuhu! Hai, tu cu Ionuț cu Sania. Ia să vedem. Hai, Ionuț. Hai, da. Hai, urcă. Mamă, încă ești. Așa. Și Melissa vine din spate. Mai aveai puțin drum. Într-o parte. Nu cred. Eu vreau să încerc o săriuță de aceea mică. Care Melissa? De asta, verde și galbă. Și de ce? Că ai făcut doar cu o mână. Că ai făcut doar cu o mână. Nu trebuie să frânezi, bine? Că te duci într-o parte. Mircea încă două ori cu această săriuță și va trebui să stai în tavană la călbuț. Pentru că te udă foarte, foarte mult. Și acum vine Matei. Cel mai sigur pe Sania se dă Matei. Viteza permisă. Și un sac de cărbuni. Asta se face așa. Oare așa e intenționat? Toti, păi ăștia sunt mai buni decât cărbunii. Nu e doar de pornit focul. Cărbuni avem noi. Hai că se duce Melissa cu Ionuț. Melissa, dar te rog, frânează la timp. Pregătit? Haide! Hai că a frânat! L-am pornit, mami, dintr-un chibrit. Tati, dar eu te-am adus, cu ce să faci vânt? E ok asta? Fluture! Uite ce foc face! Chiar dacă a trecut postul Crăciunului, mâncarea noastră preferată la grătar rămâne totuși ciupiarca. Și cartofii. Și cârnița, tati. Și virșli. Dar nu avem. Un pic de vânt. Am mai mărunțit cărbunile. Și să punem cărnița. Tati, am gustat carnea și mai trebuie sărată. Puțin de tot. Ce-i de fain aici? Poți să urmărești și copiii, dar și mâncarea cum se pregătește. Uite acum Matei vrea să coboară la vale. Matei cu Mircea, pregătiți? Da. Și 3, 2, 1, start! Perfect! Distracție maximă! Cât pe ce să ajungă în prăpastie! Bine că era tati acolo! Am făcut un pic de parte. Dar avem și foarte mulți oaspeți, nu doar pe două picioare! Hai să punem și cărnița! La cât am urcat și la cât m-am dat cu Sania, deja mi este foame, tati. Până la mâncare, trebuie să mai rădat un pic. N-am ce face. Care de vită se gătește un pic mai greu. Bun, mami. Iar cea mai gustoasă cărniță
fie chiar bilet la grătar. Asta e regula regulilor. Mai era mai mea o crucuță, dar băieții mi-au confiscat-o. Băiat, și carnea ți-au confiscat-o? La carne a dat băi. Mă duc să aduc vas și pentru ciuperci. Mami, să vezi ce a făcut Mirisa. Cât pe ce să sară după gard. Și cum? Nu a furnat de fier? Și era singură? Singură, singură. Uh-huh. Am zis că e prea îndeal acolo unde au plecat ei. Uite, tocmai acolo sus. Și unde-i traseul, tati? Pe unde a fost Mirisa? Unde a zburat? Mirisa în fiecare an vine la pârtie cu câte o amintire mai puțin interesantă. Ba s-a lovit la cap, ba și-a rupt piciorul. Uite, acum mai nou, a vrut să zboare după bariera asta. Hai să vedem cât este de abrupt și nu cumva Mirisa să fie acolo. Uite că au rămas urmele, cum a trecut de barieră și... Încă puțin. Încă puțin și finalul avea să fie unul... Nu prea plăcut. Neplăcut de tot. Am văzut, e destul de serios. Și mai cu seamă că pe acolo merg mașinile. Am tras o sperietură, eu mai să plec în prăpastie. Hai că Melissa mai face o încercare. Să vedem cum oprește de data asta. Aha. I-am spus să vină mai din vale. Cum a fost Melissa? Bine. Am văzut două cicărcuțe care se mai steau un pic, dar în rest la mine sunt gata. Mamă, ce miros! Peste nu le-am lăsat. Tati, și cu lemnul ăsta de brad sau ce mai este el? Nu-i brad, mamă, e salcăt. Da? Foarte frumos. Am umplut o geantă plină cu un rusac plin cu sucuri. Și pentru cei mari și pentru cei mici. Și câte o ciocolată caldă. Da, da, iar mamea are, nu e vin fiert, e suc de vișine. Seamănă vin fiert, e cald. Mami, unde e vin fiert? E suc de vișine. Nu, e vin fiert. Nu, e suc de vișine, spui tu așa. E vin fiert. Mami, nu e din nimeni. Gata. Iar cabana noastră ne așteaptă cu focul încins. Cabana noastră ne așteaptă cu bucatele pe masă. Hai, wow, mi-am amintit. Ce mâncare! Melissa, nu vărsa, nu da pe jos. Wow, Melissa, și mâna! E fierbinte sau nu? Nu, e fierbinte. Și cei care se dau pe aici, Melissa, ce fac? Rămân de cacao. Lasă că noi facem așa, uite, așa, hop, și noi. Scuze, dar pârtea e prea alunecoasă. Dacă și noi stăm încă, mame, chiar lângă pârtie. Eu gata, mame, am ajuns. Tati, l-am pierdut pe Ionuț undeva pe pârtie. S-a dus cu niște copii cu Sania. Nu mai vine azi acasă astăzi. Opa. Îl văd pe Matei, dar nu văd pe Ionuț. Ionuț, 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 tati. Și cu Ionuț? Îl vezi? Nu. Ia, cine îl vede să ne spună, îl vedeți pe Ionuț sau nu? L-am zărit! E lângă Săniuță. N-are de gând să vină acasă. Ionuț nu vrea în casă, eu vrea să mai stea afară cu copiii, să se joace. Uite, mâncăm și ieșim un pic mai târziu. Ieșim, dar nu vrea. Și iată rezultatul. Nu combinezon de pârtie. Uite la Mircea. Uite la Mircea. Combinezon de pârtie, dar înăuntru totul este ud, ud. Nu mai zicem care e firma. Dar, mă rog, am avut, dar noi știam de asta. Ține cald, dar... Ce se văd la mine? Tot e ud. Minus cât? Minus. La minus cât? Câți microni mai mere? Nu, la mine nu e ud. Microni? Da. Nu scrie aici. De ce se de... stai aici? Cât de impermeabil este? Mai din România. Polistier, dar nu scrie microni. Nu scrie microni. La mici ai 5000 de microni. Cu cât e mai groasă geaca, cu atât micronii sunt mai... mai puțin și geaca e mai ieftină și e mai permite ploii să pătrundă cât mai adânc. Dar la mine dar nu este udă din lor. Da, în interior nu, dar la exterior e udă foarte tare. Și iată, la mine sunt minus 15 și cum stă apa? Cum stau picăturile? Zici că e peliculă.
Te-ai scuturat? Și e uscat. Tati, urgent trebuie de schimbat încălțămintea lui Mircea. Mamă! Asta e de la Săniuș, Mircea a venit. Cu două rânduri de șosete. Încălcăm un pic regulile atunci când avem fiebră, dar ca să nu agravăm situația, vom băga picioarele în apă caldă. Din păcate, nu avem țuică sau pelincă în care să băgăm piciorușile copilor atunci când vin după pârtie cu picioarele ude. O vom face în cădiță cu apă un pic mai fierbinte decât călduț. Călduț. Dar eu am găsit o altă soluție, una cu mult mai simplă. Să încălțăm șosete extrem de groase. Vai, au venit furnicile la mine pe picioare. Un furnicător. Să mâncăm cărnița făcută la grătar. Și cu farfurii rustice. Ia să vedeți ce fac picii în cabană. Mami, cum ai da? Dacă ne-am tot deprins noi, să dormim într-o pat, să mâncăm la o masă, să stăm la rău tot timpul împreună. Iată că și bahă facem împreună. Nu ai reușit să bagă în apă? Toți trei ciuși mai mine. Succes! Vă place? Da! Uf, mami, afară e deschisul! Ia, privim cum oamenii se dau pe pârtie, iar noi stăm în cadă cu apă caldă. Și toți strigăm odată! Pârtie! Sau cadă! Hei, mai încet, mai încet, Ionuțule! Să facem pârtie și în casă! Și după băiță, facem coafură Mihaiele! Facem două codițe, da, Miha? Tati! Eu îmi ascult piesa. Asculți piesa? Păi da. De la ceas o pornesc. Dar cine a schimbat piesa la Melimi? S-a dus la prima noastră piesă. Mă, dar ce, iarăși la noastră? Da, ceva are. Chiar aș vrea să se picneteze. Și să dormi în cadă până mâine dimineață. Nu în cadă. O să dau și lângă... Șemineu.